Păi toate fetele sau doar cele ce... Toate fetele! Bine! Simona! Haideți că trebuie să vă citesc ceva! Da, de ce trebuie să-l citească Marian? Ce trebuie până citești? Dar de ce Marian? Hai Mariane, că ne dai palpitații aici. Haide, mă! Haideți, luați pe canapea și vă citesc, sunteți toate? Da! Sigur? Da! 3, 5, 7, 10 sunteți? Da! Da! Ne oprim pantof. Ia să vedem ce zice aici. Vai. Dintre toți, tu, Marian, par a fi prințul venit în căutarea ce nu se răsă. Tempoile. La modul cel mai real, adevărat. Dacă inima nu mintea, îți spune că ai găsit-o, vezi că îi se potrivește acest pantof. Mihaela din Bordeaux. Mă spun de sacă, nu sunt că port 39, așa că pot să plec. Ce număr e? 38. Aaa, eu am plecat! E mare, nu e de noi. I-a trimis și dacă e înțeles. Hai că am trebuit 38. Să încerc să-ți vadă cui îi vine pantoful. Or 35! Cu ciorap bun! Cu ciorap, da? Are și de aia cu poșii. Probați-o! Ionela îi vine, gata. Poți să iei, gata. Da, Mihaela din Bordeaux e susținătarea lui Mădă. Și ce treabă are cu mine? Ai mâncă, tu porți 40. Ce treabă, mă, te bași și tu ai. Stai un pic! Eu am roșu, dă-mi cu acest îmbrăcat în roșu. Păi, tata, tu porți roșu. Dă-mi îmbrăcat în roșu. Bă, alo, nu vă certați. Nu de asta, dar avem nevoie de pantofi pentru Mădă. Și că Ionela, că rochia e până la... De tu porți Mădă, 37-38. Cum o să fie? Hai mă, lasă-mă, că mi-e mare, ia uite, dacă nu Ionela. Dacă scrie de păi da, cu ei să părtești. Dar mergea cu rochia. Băi, Emil. Ionela, fata mea. Tu probează-mă, bă. Ba, da, eu vreau să nu e un portret nou, mai pas că eu nu trinc. Da, mă, bagă sus. Bagă cu șoteza, nu știu. Că nu trinc. A trebuit cu susținătorul. De ce Roxana? Pentru Roxana era. Nu, nu te chinui. Deci ca ce să le telefonezi. Gata, mă, nu te mai chinui. Ia, Maria. Da, dacă... Da, te și mietele, ce? Și cu șosete sunt mai. Exact pentru ea, prieteni. Mă, dar provează-i, mă. Nu, mă, că mi-e mare. Are dacă te interesează. Să știi că tu ești luat oricum înainte, dă, eu să văd. E, pantofi, numai că nu știi dacă sunt luate. N-ați înțeles mesajul. Dacă zice, dacă inima îți spune că ai găsit-o, vezi dacă îi se potrivește acest pantof. Perfect! Ai auzit? Hai, mă, dă. Hai, mă, încercați toate dacă ce... Vezi cât e de mare. Unde că nu e 38? Uite-l, uite-l că e perfect. Trebuie să că e mare, nu vezi. Mădălina e. Unde e, mă, că e perfect? Păi trebuie să-ți vină așa, ia uite, mai intră încă un deget. Carmen, cred că e. Nu, nu e cea mai mare lumeză. Se pare că nu e aici. 38. Nu e aici alea asta inimii. Înseamnă că va intra acum până la 38. 5, e mare. E mare, mă, ce e foarte 35. Și 38. Și eu 36. Băi, dar mesajul era doar pentru o singură fată. Și ce zicea? Dar de ce mai... Ia ce zice? Păi citește, păi da, de acolo de azi se chem toate fetele. Cum zice, mă? Hai, bă, bă. Ah, okay, e un fel de poveste frumoasă, ce zice? Da. Ca... Ce nu și era așa, se transformă la miezul nopții. Cine știe ce? Nu înțeleg. E complicat pentru mine. Cum e complicat, măi? E foarte simplu. Zice că dacă dintre toți tu, Marian, pare a fi prințul venit să nu? Venit în căutarea, da, căutarea ce la nu se rezi. La modul cel mai real, adevărat, dacă inima nu minte, în paranteză, spune că ai găsit, vezi dacă îi se potrivește acest pantof. Deci nu îi se potrivește. Se potrivește Ionelei și cui? Păi dar n-au probat toate, mă. Pentru că dacă știi că nu e numărul tău, la ce să-l primuiești? Păi unde, mă, că e 38, tu cât porți? 39, 40. Ia probează. Nu probezi pentru că știu că nu e bun. Dar e mișto pantoful, nu mi-ar plăcea, dar păcat că e cam mare. Ți-ar plăcea? Păi da, vine? Nu, e mare. Păi da, bă, și dacă nu se potrivește, păi, dar ce potrivește? N-are nicio logică, nicio... Păi îți dă fete tinere. Nu văd logica la chestia asta. Probează-l, Carmen, poate spune. Păi, nu te spun, nu vine.
Și dacă îi se potrivește lui Ionela, ce înseamnă? Că e... Alegi în funcție de cui se potrivește? Că eu nu înțeleg. Se pare că Ionela este alea asta inimii. Nu, nu știam ce... Bravo! Nu vă rog. Neu, ce frumos este de pământul. Mamă, Doamne, mi-a căzut. Uite o pereche pentru ce păreți mișcă. Hai. Se vede. Asta e un joc stupid. Ce? Ce scrie? Tu mă arunc 38 ce n-ai văzut, mie îmi vine 37, păi, că le punea pe tine. Nu, dar nu de ce alegi toate fetele, pentru că oricum fetele care sunt luate nu le văd incluse în treaba asta. E bestială culoarea. Cum merge eu la o rochie neagră? Da, e de capul meu, la o rochie neagră. Sau o albă, sau o rochiță albă. Da, e în barbă. Dar dă, cum sunt tinerești. Dar Simona a probat, mă? Tinerești. Nu, nu-s tinerești. Astea-s pentru noi. Alea tinerești e cu platformă, cătă, ce Dumnezeu. Mai este ceva în dulap. E mare, zic. Tot pentru tine? Da. Ia, vezi că o fi continuare ceva. Da. Nu, no, eu nu pot, nu se potrivește. Ba, da. Da, nu. Mulțumesc, Mihaela. A ieșit. Mihaela din Bordeaux, mulțumesc. Dă-i mă, probează pe Simona, că ea este. Și acolo ce e? Nu mai e niciun bilețel? Nu. Și ce scrie? Na? Nu are niciun bilețel. Stai, care unul ceva, trandafiri are. Poveste, așa. Adică direct. Foarte frumos. Dă-i cui simți și gata. Așa. Dă-i cui simți. Păi cui simți dacă nu sunt bun de... Dacă nu sunt bun de ea, dacă e așa e... Bă, acum te-ți dă cui simți, mă. Ce bă? A cine se potrivește numărul ăsta? Da, nu-i pentru cine se potrivește, cine se potrivește, pentru cine se nimerește. Deci te probeze toate și cine e bun e ea. Simona, Carmen. Vine lui Ionela, îi vine. Păi și na, Ionela și să mai dea și la tine dacă nu vrea să ia. Și aia înseamnă că... Cum alea, Simona nu poartă număr mare, tot poartă da, număr. Păi da. Vezi? Cele două. Cele două, Simona este. De ce nu e de la Simona? De ce nu te duci la ea? Că ea este. Păi gata, nu înseamnă că gata, e prințul și prințesa. Nu vezi că e ca un fel de... Să scoate mâine. Păi stric asta dacă o scoți și dacă nu are nimic, ce fac? Hai, lasă-mă, înseamnă că trebuie să aștepți. Trebuie să aștept, asta e ideea. Ideea asta a fost. Deci, Mariane, lași la fete. Dacă se pantoful... Ce faci? O iei pe fata aia care se potrivește pantoful? Trebuie să aștepți fata care se potrivește pantoful. Și dacă nu se potrivește pantoful, îi duci la tine, te pomenești. Îi ții la naftalin. Și așa că s-a potrivit la două fete care sunt luate, ce? Citește cum sunt la mesaje. Ăla e mișto. Pantoful ăla cu ce? Ce? Da. Avem, uite acolo, în cutie. Concurenții azi care merg la cină, în 5 minute afară. În 5 minute. În 5 minute, în grădină. De ce? Noi se potrivește la cină. Concurenții care vor pleca la cină, în 5 minute, în grădină. Și dacă păi s-au potrivit lui Ionela, înseamnă că Ionela e aleasă. Nu, mă, nu. Ce n-ai pantul ăla? Băi, mi-e rău. Aleasa inimii, da? Aleasa înseamnă că dacă îi se potrivește la două, înseamnă că e aleasa inimii lui. O, Danuț, că nu-ți ia nimeni. Ce să-mi ia, mă, Nicolae? Tu crezi că e vorba de luat aici? Ce mai ți-a văzut cafea? Oh. E vorba că e așa, ca povestea asta, ca o porcărie. Mare, Dumnezeu l-am luat după mine, nu știu. Da, uite, face Nina acum. Haideți să vă citesc ca să înțelegeți. Deci dintre toți, tu, Marian, pari a fi prințul venit în căutarea cenușăresei, la modul cel mai real adevărat. Dacă inima, în paranteze, nu mintea, îți spune că ai găsit-o, vezi dacă îi se potrivește acest pantof. Mai eu dacă am găsit-o și dacă îi se potrivește. Păi i-am zis că hai cenușăresă. Nu, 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 nu,